Moara fermecată. Odată, de mult, într-un ținut îndepărtat trăiau doi frați, Rufus și Pascal. Rufus era căsătorit cu o femeie bogată și avea tot ce banii puteau cumpăra: haine elegante, o casă foarte mare și mâncare gustoasă. Pe de altă parte, Pascal, deși lucra din zor până seara, nu câștiga destul să-și poată hrăni familia. Adesea, Pascal mergea la fratele său să-i ceară câțiva bani. Rufus, copiii mei sunt flămânzi și am nevoie de niște bani să le cumpăr ceva de mâncare. Poți să-mi împrumuți niște bani? Obosit să-l tot vadă venind pe fratele său să-i ceară bani, Rufus s-a supărat foarte tare și a închis ușa în față, spunându-i că nu-i va mai împrumuta niciun ban și el va trebui să se descurce singur. Săracul Pascal, cu ochii în lacrimi, a plecat acasă. Dintr-o dată, în mijlocul străzii a apărut o bătrână. Pascal, știu că nu ai destui bani să-ți hrănești familia, chiar dacă lucrezi de dimineața până seara. Fratele tău te-a refuzat și nu a mai vrut să te ajute. Uite, ia această moară, este fermecată. Dacă rotești moara spre dreapta și spui o dorință, moara îți va îndeplini dorința. Când vrei să te oprești, trebuie să rotești moara spre stânga și să spui: mulțumesc, moară, acum am destul, poți să te oprești. Și, dacă nu vrei să ai probleme, nu spune nimănui despre moară. Din acel moment, viața lui Pascal s-a schimbat complet. El a rotit moara spre dreapta și a cerut mâncare. La început a cerut pâine, apoi sardine și apoi morcov și fasole și tot ce avea nevoie familia lui. Pascal și familia lui n-au mai fost niciodată flămânzi și el și soția lui erau foarte fericiți. Când a avut destulă mâncare, Pascal a răsucit moara spre stânga, spunând: mulțumesc, moară, acum am destul, poți să te oprești. Pascal nu a mai fost amărât și, având moara, a început să-i ajute pe vecinii care aveau probleme. Când Rufus a aflat că fratele său o ducea așa de bine, a mers la Pascal acasă să vadă cum a reușit. Dar Pascal, amintindu-și ce i-a spus bătrâna care i-a dat moara, nu i-a spus nimic despre ea. Rufus era supărat și hotărât să afle adevărul. El a așteptat să se facă noapte și s-a strecurat pe fereastră în casa fratelui său. La un moment dat, Pascal și-a scos moara și a răsucit-o spre dreapta. Și a cerut niște bani pe care să-i împartă cu niște țărani care își pierduseră casa într-un incendiu. Rufus a plecat acasă foarte fericit că acum îi știa secretul lui Pascal. Într-o dimineață, când știa că Pascal și familia lui nu sunt acasă, fiind plecat să-i ajute pe țăran să-și ridice din nou casa pierdută în incendiu, Rufus s-a furișat în casa lui Pascal și i-a furat moara fermecată. Cum el nu era amabil și bun cum era Pascal, nu vroia să împartă cu nimeni altcineva nimic din ce i-ar fi oferit moara. El a sărit într-una din bărcile pe care le avea și a navigat departe pe mare, acolo unde nimeni nu-l putea deranja. Când era departe, în mijlocul mării, s-a hotărât să mănânce, înainte de a-i cere morii, tot felul de bogății. El a văzut că avea tot ce îi trebuia pentru masă,
mai puțin sare. Cu un zâmbet răutăcios pe față, el și-a spus: primul lucru pe care îl voi cere Mori va fi unul foarte simplu. Rufus a răsucit moara spre dreapta și a cerut sare. Dar știți ce? Rufus nu știa ce trebuie să spună pentru a opri moara și nu știa nici că trebuia să rotească moara spre stânga. Când a văzut că are sare cât îi trebuia, i-a spus Mori să se oprească, dar moara nu s-a oprit. A continuat să facă mai multă și mai multă sare, barca devenea din ce în ce mai grea, până când s-a scufundat barca și Rufus s-a înecat. Bunicii povestesc, și ei sunt cei mai înțelepți oameni din lume, că moara continuă să facă sare în mare și de aceea apa din mare este așa sărată.